So welcome, they are telling you welcome. This is the Museum of Bread. We have Doamna Vera and Doamna Ira. She's the guide of the bread, and they will take us through different styles and present us the breads they have here in the museum. And there is a small dance where you guys will be dancing, I'll be filming. It's the bread dance or something like this. Permiteți fac și eu? Yes, da, facem. So, this museum, it's not a public institution, it's a private institution, and she's the owner and founder, and she is working in the rural industry, promoting cultural values and patrimony, and especially presenting the bread rituals. În ce an ați fondat asta muzeul aici? Ideea este din 1998, doar că deja ca muzeu a apărut prin anii 2000. Okay. So actually the idea of the museum came in 1998, but she only opened in 2000 because back in times people in Văleni still were keeping the tradition during the weddings. So some of the breads you'll see they are danced at the weddings. So before she didn't realize that it was important to keep such a museum, but then after 2000, even after the tradition started disappearing slowly, so that's why they decided to create this museum to maintain the tradition, the patrimony, because she saw the importance and the interesting fact of keeping and presenting this not only to the guests and tourists, but also to our local people here, because it's a tradition worth showing, keeping, and of course maintaining throughout generations. Mulțumesc. So what she's saying is like she's thanking us for coming here because Kenya is such a faraway place. Of course, it's very far, we cannot go there. But as the same way that a lot of people didn't hear before about Moldova, and now more and more people are coming, that's why she's also happy to have you here, bring more people, talk about our traditions, and we are welcoming you. So we are looking forward to see you. And now they will show us the traditions. Vă zic bună ziua și bine ați venit la Văleni, la Muzeul Pâinii, Tradiții și Obicei, la Gura Torului. Suntem nespus de bucuroși să vă vedem astăzi ca oaspeți în localitatea noastră, ca să vă putem povesti câte ceva din obiceiurile și tradițiile din satul nostru. Traduciți? So she's welcoming us here at the Museum of the Bread. Very happy to see us and to have us here and to share the traditions from the village. Okay, so there are different types of bread here, but bread is so important in our culture. Pâinică frumoasă, din cuptor scoasă, pâinică cu minte, cu fața fierbinte. Just like as a resume, so we have for the wedding the kolache. Kolache is the kind of with the hole in the middle. Acesta este un colac mare, de formă rotundă. So this is a bigger one. Din aluat. It has flowers and leaves ornated on the top. Pe dânsul se pun daruri de la soacra mare către soacra mică. So for the big mother-in-law from the small mother-in-law to the big mother-in-law, they offer some presents during the wedding. El este jucat de către vornicel până la casa miresei unde se gătește mireasa. And that's how they go to pick up the bride at the house where she's getting ready. De la casa miresei, soacra mică dă și ea un colac, dar pe dânsul se pun multe daruri care se leagă în untașii. Then, once they reach the bride house, then the mother-in-law, the small mother-in-law, the mom of the bride, is also adding some more gifts that they put on top, piling up, and then later on they dress them up for the bride and the groom. They put basically on top of the clothes. Colac este pupăza miresei. That's another un colac de formă dreptunghiulară care îl coace în una mare. Nașa coace acest colac și se pune acest colac într-o basma tradițională și este dusă de către două fete mari din urma vornicelului până la casa mirelui unde se gătește mireasa. Acolo se gătește, deci mireasa asta se duce... Nuna mare, nașa face colacul și îl duce la... Okay, so now there's another bread that someone else is making. So we have the... oh my goodness, I have a lapsus. I have to translate to you. But there's another one type of rectangular bread that is taken again to the bride by someone else. Again, everything is taken to the bride. Când ajunge acolo, nuna mare scoate această pupăză și face semnul crucii
la tineri și începe să gătească mireasa. Îi pune voalul, fataua, coronița de flori și împiept buchețelele la mire și la mireasă. Yes, so then this the lady, because she will be basically replacing your spiritual mother in this tradition. So when she arrives to the bride's house, she does the cross sign, and then they offer this bread to the bride, and then they start preparing the bride with the how do you call this long thing? You know what you put on top, the veil? Yes. Alt colac este colacul de mire. So this is the broom, the groom bread. Spre deosebire de alți colaci, acesta este făcut din aluat dulce, ca să le fie viața dulce. So this is made with a bit of sweeter dough, so that their life is sweet. Cu flori să le fie viața frumoasă și cu busuioc să le poarte noroc. With flowers, so that their life is nice, and then with basil, so that it brings them luck. În mijloc, colacul are o gaură pe unde mirele îl îmbracă pe mână. So the groom also has to dress the bread on the hand, and he wears it like this. După ce se gătește mireasa, toți se apucă de mâini și joacă 3 cercuri în jurul mesei. So once the bride is ready, they all come together, hold hands, and dance around the table a few times. Apoi nuntașii ies afară, se pune un scaun lung, 2 pierne și se așează socrii mari pe scaun, pe pierne, și tinerii își iau iertăciune de la părinți. Then after the dance, my goodness, they put some chairs around. People are sitting around on the chairs, but then there are 2 big cushions that they put on the floor, and then the parents of the groom and the bride, they're sitting on those cushions, and the groom and the bride have to ask for blessings before getting married. Apoi mirele primește un arc. Then the groom receives this arch. Îți face semnul crucii în 4 părți ale lumii. He does the cross in the 4 corners of the world. Și țintește cu arcul, tot așa, în 4 părți ale lumii. And then dar țintește sau numai pretinde? Doar țintește. Aha, ok. Și pe urmă se trage această săgeată undeva jos, dar arcul trebuie să-l arunce peste casă. Okay. Dacă arcul se duce dincolo de casă, de acoperiș, tinerii o să trăiască undeva departe. Dacă el se rostogolește înapoi în o gradă, tinerii o să trăiască cu părinții. Okay. So he does the same sign in the 4 parts of the world. Then he launches the arch, and then he has to throw the bow across the roof of the house. If the bow goes far, it means the newlywed people will live very far away from the traditional family. Otherwise, they will live very close to the family. După aceasta, nuna mare, nașa, ia acest colac și deasupra capului la mir, îl rupe în bucăți și aruncă la toți nuntașii. Pe o bucățică. Then the spiritual mother, the godmother, she puts the bread on top of the groom's head. She breaks it apart in different pieces, and then she starts throwing the pieces of bread to all the people who are there for the wedding. Toți se stăreau să mănânce câte o bucățică de colac, dar mai duceau și acasă. Bărbații se duceau la pescuit, presurau în apă și prindeau pești. Gospodinile dădeau la găinuși, cădeau cloști, dar fetele mari puneau sub pernă și visau viitorul soț. So everybody had to eat a piece, of course, but then the men would take to give to the fish so that they can fish more. The women would take the crumbs to give to the chickens so that the chickens can make more eggs and small chickens. And then the single ladies, they would take a piece of bread, put it under their pillow so that they can dream about their future husband. La masa mare se închină 6 colaci, așa, fel de colaci, cu daruri pentru fiecare. Părinții mirelui, nunii mari și părinții vornicelului, 6 colaci. 5 însă așa, dar pentru soacra mare colac deosebit. Wow. So there are 6 breads that are seated on the big wedding table. Because at the big wedding table you have the parents of the groom. Aceasta se numește pupăza de soacră mare. Și are ochi, nas, guriță și se îmbracă cu haine cu care să le îmbrace soacra mare. Soacra mică le cumpăra exact pentru soacra mare și avea mare grijă ca să nu fie supărare, ca să fie pe plac. Cum se mânează această pupăză, o să înșelăm un fragment. Okay, so she will show us how to dance this. So there are 6 people at the big table: the groom, the bride,
the godfather, godmother, and the parents. So all 5 from the 6 breads, 5 are the same, but the 6th is very special. This is for the groom's mother, so the big mother-in-law, and she was very carefully arranged like this and offered by the bride's mother to the groom's mother, and she was supposed to wear those clothes, and you need to be very careful so that you really please her, so that your kids also get along. Mai avem și colace de sărbătoare. Cu așa fel de colăcei, împărțituri, noi ne ducem la toate sărbătorile. La Crăciun, la Paști, la Duminica Mare, cu cadouri, cu dulciuri. La Crăciun, la Paști cu pască, cozonac, cu colorate, dar la Duminica Mare mai ceva din veselă. Farfurii, cănuță, pahar cu fructe de sezon. Și ne ducem la mamă, bunică, nașă, fină, vecină, la toți ne ducem cu așa fel de părțituri. So this is a smaller one. It's used usually to go Sunday to the church. You add some other things in here. Și aceștia sunt colașii pe care îi folosim la mormântări, la pomeni, sunt mai micuți. Nou colaș, așa fel, se înșură pe o frânghie și este dus până la cimitir și acolo se rupe și se dă de pomeni. So these smaller ones are the specific bread used for when somebody dies and we go to the burial. So there's 9 of them. 9 of these breads are lined on a string. You go to the burial site, and until you bury the person, then you start spreading and eating them around with the people there. Și acum să înșenăm un fragment. Vă invităm aici. Okay, so now it's time to dance. How to offer this bread. Na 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 na.